Câtă strălucire! Salutare și bine ai venit la noi! Nu știu să vorbesc în limba ta. Vii din India, nu? Da. Vin din India. Au trecut toate filmele indiene de pe casetă care le urmăream eu în copilărie. Cum e cu Chakra Bort, el mai ținică, Doamne, toate filmele au trecut acum prin cap. Miss World. Miss World. Da, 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 foarte, foarte frumos. Deci figurile astea cu mânuțele. Eu încercam să imit acolo ceva, dar nu prea-mi iese. Doar dacă o să-mi dai tu masterclass, da? Mă înveți? Ce să-ți dea, mă? Anastasia face lecții de dans. Da, Anastasia, tu dai lecții? Da. Dai și la bărbați și la fete? Și la bărbați. Uite, ai văzut? Da. Băi, dă și la bărbați. Și dansul sportiv. În seara asta ești gata să o dai și pe dreapta și pe stânga? Deci poți să dai și Dianei și mie în același timp? Hai! Câteva lecții? Hai să vedem. Dă-ne câte o figură și noi o facem împreună, ca să vedem cine e mai tare aici. 1, 2, 3, 4. Ok. Stai. Nu, da, okay. Nu te uite și la el odată, okay. Că pentru el e mai complicat. Nu, ok. Hai. Și... Asta o făceam din copilărie. Asta o arăt. Ok, mai departe, deci o să fie 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Mamă, show balet flamingo, se mișcă bine. Foarte bine, foarte bine, fetele. Uite, mâine. Hai, Anatol, ce stai? Arată că poți, nu? Shouldu, shouldu? Da, cu shouldu înainte. Cu shouldu, așa. N-avă shouldu, n-avă shouldu. Nu avă toți șoldurile din lume. 1, așa, și a treia? A treia. Ceva mai complicat, finalul. Finalul. Învârtire. Stai, stai, cum faci cu picioarele? Învârtire. Aha. Bam. Învârtire. 1, 2, trebuie să joc cu coapsele, da? Bravo. Hai să te văd, Anatol, cum joci cu coapsele. Gata, eu am arată, văzut. Arată, nu, vreau să te văd. Tu
serios acum? Cu mine în vârtire, 1, 2, 6, 3, 4. Așa. Hai mă, parcă ești un ciot, zici că ești un lemn. Mă, dar serios, chiar nu poți să te miști de aici din talie un pic, strânge-ai burta. Strânge-ai burta. Eu știu pe ce vrei tu să pui mâna, nu mă. Bagă talia un pic, nu? Deci am înțeles rotirea asta. Spune la toată lumea de unde ești, ce ansamblu și de când vă ocupați și câți învârtitori sunteți în trupă. Sunt de la show ballet Flamingo. Flamingo. Da, 10 ani predau dansuri sportive de gală, dansuri moderne, dansuri indiene, orientale. Așa. Wow, se simte accentul indian, simți, da, în vorbire așa. Am grupe copii mici, am maturi, am școală de dans și show ballet, care dansează la nunci, la mătri. Ah, evenimente toate astea, da? Flamingo. Super! Super, foarte frumos. Nu ne rămânem decât să vă spunem să apreciați ceea ce ați văzut și în cazul în care vreți să vă dați copilul la Flamingo, să vă rotească, să vă-l educe, să vă-l liniștească, ca să doarmă mai bine la noapte. Dar n-a fost deloc publicitatea asta, nu? Păi nu, omul a venit, ne-a făcut plăcere, acum noi suntem datori să-i dăm înapoi, știi? Corect. Asta. Draga noastră, mulțumim pentru această surpriză. Am înțeles că Anatol nu se pricepe la dans deloc și asta mă bucură foarte mult, pentru că pe fonul lui eu strălucesc. Și îți dorim o seară frumoasă în continuare. Da, mersi mult pentru invitație. Dă-mi voie să te rotesc până te duci. Așa, te... Hai, rotește-mă și pe mine odată. Da, da. Tu te așteaptă un picior acuși. Hai. Așa. Nu, ca tare tu trebuie să te duci, nu te mai învârtești, dar hai, așa, te rotești și te duci așa. Hai, rotește-mă și pe mine odată. Vreau și să mă învârți un hai, pic. Nu, numai odată. Dă-ți rotesc doar de coamă. Nu, de coamă nu, că asta e original. Dă-mă de coamă. Nu, te las. Nu, hai, vreau și eu odată așa, nu, măcar odată. Nu, mă, vrei, eu știu, tu de vreo 3 ani vrei odată. Da, învârtește-mă odată. Nu, mă, niciodată. Stai, mă, că ți-au mâna și ți-o rup. Bă, roagă-te să mor, roagă-te să mor înaintea ta ca să poți odată. Cu mine. Gata, am făcut-o cu mâna ta. Preludul a avut loc. Ce perversitate. Păi, dar n-ai văzut cum am învârtit? Doamnelor și domnilor, după o astfel de lecție de cultură generală din partea de Ane Rotaru, ținem să apreciem faptul că astăzi o să am în sfârșit o blondă normală la emisiune, o blondă cu care să am plăcerea să discut, să vorbesc și să fiu alături de ea. Începi să mă faci să fiu rea. Nu. Pentru că astăzi nu este o seară perfectă cum ai vrea tu, ci este gusturile este seară, se discută. Este okay? O seară a mea. Este o seară a mea pentru că este o seară a mea. Voi fi înconjurat de două blonde, plus mă va încurca Chicu. Da, sigur. Doamnelor și domnilor, Anișoara Login împreună cu domnul Chicu. Aplauze! Ei, bună seara! Bună seara! Ce spuneți că nu va fi o seară perfectă? Chiar o seară perfectă va fi azi. Așa crezi tu? Da. Sau cine știe, vom vedea. Dar poate va fi imperfect, cu două blonde și cu doi bărbați, poate să fie dezastru. Una la mână, voi fi o bucătărie și deja este perfect. Așa. Și vă smâncau mâncare. Anatol, ai pierdut ceva? Bună seara! A pierdut o floricică undeva prin, nu știu prin ce zonă. Unde ai pierdut floricica? Chiar avem o floare. Mai de fiecare dată te văd așezată. Niciodată nu, sau mai puține ori te-am văzut ridicată în picioare. Hai să defileze un pic, Anișoara, să o vezi mai bine. Lume, pentru că toată lumea te vede așezată, te vede aplecată, te vede întinsă. Uite te vede ce culcânte. Picioare de căprioară are. Arată la lume cine este într-adevăr de sus până jos. Eu mă bucur, Anatol, că tu te uiți la o seară perfectă. Mă uit doar când vin ca invitat la tine, mă uit o reluare. Hai, defilează. Defilează-mă, arată la lume picioarele tale. Da, pantofi, rochița. Eu cred că se vede, o să mă ajute operatorul. Hai, ai văzut că e o seară imperfectă. Rotește-mă odată. Uitați aici. Rotește cum m-am gândit Anatol pe mine. Fine. Nu? Da. Eu cred că trebuie să trecem după și voi considerați că între două femei numai una merită complimente sau cum? Se cere. De ce mă cer? Dar nu crezi că ține de etică? Tot timpul ceva nu-i ajunge. Dar nu crezi că ține de etică între două femei să fie complimentate amândouă? Deci, înainte de a trece la pregătit, una vreau să vă spun. Asta e clar. Diana azi nu există. Haideți la masă. Petru, nu râde că îți zboară dinții. Diana, nu are dinții. Nu, nu mă mișc de aici, vreau să zic ceva frumos. Nu mă mișc. Soarele meu. Ce soare, mă, zic că e urâtă. Hai, tăplește, mă, zi ceva bine. E soarele meu. Ești urâtă. Ce stai pe cerul și te uiți la toată lumea. Mulțumesc. Dumnezeule, ce de bună ești. În sfârșit, un bărbat bun la emisiunea asta. Nu un drăcușor cu trei coarne.
Poftim, poftim. Aia, Nișoara, trece aici. Eu știu că azi să faceți treaba azi. În bucătărie, Iost, Conătul. O să mă uit, dar voi o să gătiți. Toți stuiți la noi? Nu, toți te uiți, dar Anatol o să gătească. Nu, măcar doar... odată să facă de Crăciun și el ceva bun. Fetele o să gătească ciocolată, eu am să gătesc fetele. S-o să ungem fetele cu ciocolată. Le da. Ungem cu ciocolată? Vreți să unse cu ciocolată azi? Da, eu da. Tu, asta e clar că tu te vrei. Păi doamne, asta e ceva normal. Ați nevoie de invitați mulți la emisiunea asta. De că ce? Nu mai voi vorbiți. Păi, uite, ți-am dat întrebarea. Vrei unsă cu ciocolată azi? Da. Unsă ce? Unsă cu ciocolată. Unsă ce? Uite, să te punem aici, da? Să te întindem pe masă. Să te ungă. Și pe picioare o să-ți dăm un șul de ăsta și pe față niște ciocolată. Și în gură îți turnăm puțin ulei. Cam rețeta eu. N-am spus-o eu, ai văzut. Gusturile se discută, glumele sunt minunate, doar prezentatorii. Aici, aici se discută absolut totul. Bă, da. N-am spus-o eu. Uite, vezi, ea spune, ea râde, că așa da. E. Ea se susține. El spune, el râde. Ok. Zic, te rog, lui Chicu, ce faceți? Da, îi zic lui Chicu să facă ceva. Tu ce ai venit cu bucătarul personal sau ce, n-am înțeles? Astăzi Chicu spune și noi gătim. Așa. Adică tu stai cu noi azi la... Nu, dar eu ziceți el azi că el spune și noi gătim. Azi șeful e șef. Da, șeful. Trebuie să fie odată șef în casa asta. Așa, da. E prima oară când se întâmplă așa nenorocire la emisiune. Primul șoc. Prea mult pastile înainte emisiune ai luat ca să spui asta, dar noi prima dată te vedem atât. Auzi, eu văd că el a venit și cu toporul. Deci venit toporul de acasă, dar cumva nu ne descurcăm. Ce, ce eu văd că el vrea să bă, ne dea și foc. El vrea să ne ardă părul. Eu azi îți fac praf și puf din voi. Praf și puf. Eu prefer să fiu puful. Da. Bine. Eu voi alege. Gluma asta chiar a fost proastă. Ok. Așa, proști sunt cei care nu înțeleg. Așa, uite, eu spun ce vom găti noi astăzi și meniu vom avea în general. Ce vom savura pe sfârșitul acestei emisiuni. Așa. Vom găti un pep de rață, gătit da. Cu varză roșie, în stil austriac. Care intră și stafide și nuci și măr, varză roșii, da? O varză umplută cu stafide. Găluci, găluși. Găluși umplute cu miere. Aha. Nu te culpeca că eu o să fac eu, nu, asta nu-i treaba ta. Păi ce ai zis mai devreme că trebuie să facem noi, adică te contrazici. Da, uite, vom face varză călită, varză roșii, cu vedeți cu măr. Îmi va fi niște gusturi și dulcii și acrii. Și puțin picant și cu nuci și cu stafide. Îți dai seama ce e combinație turbată. Foarte turbată, da. Asta este garnitura la piept de ras. Pieptul de ras de obicei se călește pe ambele părți, se pune pe 10 minute în cuptor, se aduce la condiții bune de savurat și de gustat. Și pe final noi vom găti un gătou au șocolat, care îl gătesc eu de ani de zile și care este lumea foarte încântată de el și vreau să mă împart și eu cu el, cu voi. Te rog. Spune-ne, te treci rog. La treabă. După ce ai spus nu, toate eu pot să rămân aici să vă eliberez. După ce ai spus toate astea, ce o să fac manechinele astea? Anatol, pentru asta ești tu și le vei distra puțin. Vrem distracție! O să mă distrezi și pe mine. Distracție să fie, Anatol. Da, uite, vrem distracție. Nu cum înțelegi tu acest cuvânt. Arată-mi ce instrument mai ai pentru distracție. Ai vreo unul pentru... fetelor! Wow, vrei să ne pensezi? O să ne pensez centimetru cu centimetru. Fugi! Anișoara poate nu vrea să fugă. Nu vrea să fugă, ea poate vrea să o pensez. Nu. Nu, așa ceva nu. Hai, treceți la treabă. Că dacă nu vă pensez... Da, dar în primul rând să ne spălăm pe mâini. Vă ciripesc cu asta. Așa. Vă ciripesc. Da. Drăguța mea, lasă să-i gătească. Vino să-mi dăm și noi niște ceva. Vreau să... Ce vrei să... Să ajut. Ajută-mă, te rog. Nu, eu am vrut să spun Crăciun fericit tuturor, sărbători fericite. Wow! Ce ziceți? Chiar... Că voi sunteți atei. Noi suntem pe altă planetă. A, da, am aflat. Păi, da, sărbători fiecare zi. Aveți anul nou. Da. Uite, ești un brăduț acolo. Semn că a fost ceva. A venit moșul. Toate cadourile sunt pentru tine. Vrem să-ți spunem că... Da. Emisiunea de azi... E ziua noastră, la emisiunea asta. Servește-te, te rog. Am înțeles sigur, eu că e, e un moment important. Ce-mi place momentul acesta? Mai bine dă-i cu roșu. Alegeți. Roșu. Roșu sau alb, ăștia din redacție mi-au zis că alb nu trebuie să-l deschid. Roșu. Roșu? Ok. Ok. Asta-i. E bine să fim sinceri cu publicul nostru, da. Care pur și simplu ne adoră. Ei, cum ador. O varză mică, dar când mă ador. Te ador? Vreau că te ador? Băi, adoratule!
ce ești tu! El se adoră? Cască gura, că poate nimeresc în gură! Hai, cască gura! De obicei eu spun asta, de hai, mă, cască gura! Hai, unu, a, mă, nu, mă. Doi... Vrei să-mi dai la gură? Da, da. Hai, unu, doi, trei. Da, a, mă, cu tine. Arunc normal, nu? Nu, gata, mă. Ia încearcă anișoare. Nu, anișoare nu. Lui Petru. Păi ce frumoasă. Eu văd că eu asigur să lucrez în bucătărie. Da, voi distrați. Petru, așa frumos Petru, ai tăiat varza. Petru, da, să te ajut să fac și eu ceva util, dacă tot n-am alt rol în emisiunea. Uite, te rog frumos să curăți aceste două miere de miez, dar le lăși în... Coajă. Deci, ora, vrem să spunem că tu ai ales un rol tare interesant. Așa e să taci, să fii cu minte și lumea de acasă să discute că uite ăștia trei cât din educați. Și zirăi. Uite ce zirăi, dar uite în anișoara, bravo anișoara. Mi-a apărut nimbul de da, ca... da, bravo anișoara, taci. Eu am înțeles tactica ta de azi. Dar nu e o tactică. Dar pentru asta vei fi pedepsită cu un pahar cu vin. Un pahar de vin. O să arătăm la lume cine ești tu, realitatea. Unde-i târbușonul? Cum ești tu? Îți place vinul? Cum ești tu la vin? Dar tu bei în general la nișoară? Nu beau pentru că alăptez. Ah, da, tu ești cu alăptatul. Da, și n-am băut de mult, dar... Păi înainte de alăptare, vinul era... Tot te îmbătai. Tot mă, adică tot mă, adică acum mă îmbăt și atunci tot mă îmbăt. Acum de dragoste, de dragostea înainte copilului, de alăptare, dar înainte de vin. Înainte de a fi rămâne însărcinat, luai vin acasă, nu? Da. Câte un par, așa. Da, de ce? Păi nu, că vrem să repetăm istoria. Să o repetăm, dar să o facem împreună cu toții, ca să fie mai vesel. Da. Că toți suntem în sărbători, uite, brad, decor. Îți place decorul nostru de aici, de la bucătărie? Da, minunat decor. Dar jucăria cea mai strălucitoare... Este Diana Rotaru, da, deci trebuie să continui. Jucărica cea mai strălucitoare. Scumpa mea, am vrut să te întreb dacă ai timp să gătești acasă, acum că tot ești cu copil mic. Îi gătesc lui, știi, cumva mă obligă. Da? Da, dacă înainte puteam să... N-am chef eu să-mi gătesc mie și m-am scos, acum vrei, nu vrei, gătește pentru că ai copil și trebuie să-l hrănești. Cât are copilul tău? E inuman să lași copilul să da, mă rog. Da, îți dai seama. Cât are, cât are bebe? 9 luni. 9 luni? Da. Oh, ce drăguț e! Așa e mult! Să străsc. Foarte drăguț. De coajă nu, da? Nu. Ok. Și pe el cu ce-l hrănești? Nu pe copil, pe celălalt bebe. Și la ce mă refer? La tatăl copilului, nu? Că nu-l hrănesc, el se hrănește singur. Băiat mare, da. Ăsta-i băiat mare, da? El singur vine și se pește. Serios? Dar ce noroc pe capul tău să ai așa bărbat, să nu ceară de mâncare, păi să nu cere zică... Păi nu cere totul. Pune fata și tu la cratiță niște piept de pui, niște rață, niște ouă. Nu, ești o norocoasă, vreau să beau pentru norocul tău. Hai să bem pentru norocul meu. Invidioase sunt femeile pe tine că ai așa bărbat. Adică Diana. Asta vreau să spună. Spune-mă direct. Să știi că al meu, să știi că soțul meu, hai să bărfim, hai să ne bărfim soții. Hai. Să știi că soțul meu... O să fie încântat. Da, soțul meu la fel nu este pretențios. Al meu nu e lângă mine, pur și simplu, că dacă ar fi poate aș găti. Am înțeles, el este în cantonamente, în antrenamente. Da, mai și muncește în altă țară. Și al meu lucrează la bară. Hai atunci. La ce lucrează la bară? La bară. Face bare. Face bare. Păi, face ridicări la bară. A, ca să fie în face forță. Face striptease al tău. Ei, striptease fac eu. Ok, hai, și hai, acum hai, așa... Ai mulți ani. Spuneți da, Crăciun fericit. Sărbători frumoase celor de acasă. Fii sănătos. Sughiți până la cei care nu-ți cunoști. Da. Da. Nu știu, din popor, dar e frumoasă fraza asta. Dar e frumoasă. Dar tu deloc nu bei? Sunt normal. El deja e beat că se uită la noi, nu vezi? Se după ochii peste glas. Am un an în care țin dietă pentru slăbire. Organismul meu, atunci când eu servesc alcool, se umflă. Asta e metabolismul meu. Acum, pe bune. Uite, eu și când spun adevărul, voi râdeți. Și când spui adevărul, deci, ce deci, fii atentă, eu mă balonez când servesc alcool. Am așa un metabolism mai bolnav de câteva... De câteva timp. De aia și nu servesc alcool. Băi, ai vrut să spui oarecum că te transformi într-un Hulk, da? Ce e personajul Hulk, ăla multicolor, verde, savuros. Ce de, Hulk, mă? La câtă slănină în gampi mine, ce Hulk, mă? Ce vrei? Hulk, mă? Deci tu ești departe de a fi personajul ideal al copiilor. Da, asta trebuie ba, nu, el este foarte aproape de a fi pentru că seamănă cu Moș Crăciun. Da? Păi are burtică. Voi vreți cadouri? Îi mai vopsește bărbuța cu... Sigur își pune o barbă falsă? Da. Moș da, mai lasă hainele negre într-o parte. O femeie când de ce umbli doar în negru? Pentru ca să
ca par mai slab? Par mai slab, da, ca să fac așa silueta mea mai de emisiune, mai de Pro TV. Să fie mai desumflat, înțelegi? Să fiu așa, mai să zic, băi, dar omul ăsta chiar o slăbit, bravo. Dar știi, eu tot timpul mă uit la tine cum tu umbli așa prin studio, cum și toată lumea are treabă. Și îmi vine și mie, eu stau cu copilul acasă și umblu și eu așa. Bă, dar tu știi cât de bine e? Știu. Să te simți atât de liber, să-ți fie în cod de această emisiune. Da, cum îți iei și de altele, de exemplu. Pentru că știi cum e vorba aia? Cum mă plătești, așa mă port. Uite așa. Da, eu am văzut când ai fost la O Seară Perfectă, cum te-ai purtat. Ai văzut? Da. Aia, am fost cu minte la emisiunea ta încă. Da, sigur, sigur. Fii atentă. Acolo se vede că nu se audea niciun bănuț, niciun bănuț. Primit... Da? Atunci când am fost la emisiunea ta, am primit 30 de mesaje, 20 de la clubul la care joacă cu soțul tău. Și 10 de la fanii tăi. Mi-au zis, bă, foarte bine cu fata asta, că știi cum e. Emisiunea e, trebuie să o scoateți cap coadă bine. Vreau să vă spun în felul următor. Băi, încă poate n-ați observat, dar sunt... E o blondă bună și ciocolată astăzi la noi. Așa că după pauză să încercăm să vedem cât de bună e și în alte materii, nu numai înfățișare și nu numai... provocări. Vrei să treci la publicitate sau ce? O să ce? Trec la pauză, dar revenim cu ceva foarte Doamne. Tare. Da? Hai, hai, dă-i, așa faci. Nu, așa faci tu. În toată activitatea mea globală de aur, de televiziune și radio, încă niciodată nu am dat întrebarea asta cuiva. Actual. Primul și ultimul. Serios? Da. Mi-a plăcut de tine, trebuie să bem. Eu dragă! Deja, eu deja am sedit pentru asta. Cine nu răspunde corect, nu mai lucrează la Pro TV. Ei, Natru, o faci pe șef acum sau cum? Dar nu mi-alină Pro TV-ul, Doru, că nu e un cep pus la butoi. Acum, dacă e să stingem puțin camerele, să ne spui adevărul? Stingeți camerele! Bună seara încă o dată pentru toată lumea! Am început emisiunea, mă. Liniște că vă pensează! Diana, de când așteaptă să o pensez? Vreau să-mi pensez sprâncenele. Că mustăți cale tale nu am. Și nici n-am avut și nici n-o să am niciodată. Eu aș vrea să fac schimb pe o zi. Să nu mă piști, te rog! Nu! Să nu mă piști, te rog, fă altceva din mine, nu mă pișca. Nu, te rog să nu faci asta. Treci mai dur, fă mai dur din mine. Tu tot așa te joci cu soțul tău? Pietru, da. Sau gază-mă, da? Mă... Pietru, tu tot așa te joci cu nevasta ta? Unde? Cu penseta. Cu penseta? Penseta, da. Vreau să vă spun, vreau să vă recunosc că în toată activitatea mea globală, de aur, de televiziune și radio, încă niciodată nu am dat întrebarea asta cuiva. Pentru că n-am avut posibilitatea, dar țin să recunosc că am fost curios. Cum e să fii femeie de fotbalist? Cum e treaba asta în familie? Pentru că eu mă uitam des, iubeam fotbalul înainte, mă. Și când vedem 22 de nebuni care aleargă pe după stadion... Care aleargă după o minge, femeie. După o minge și aduce bani buni acasă, ce fac femeile în timpul ăsta acasă? Fac copii. Cum mă fac copii? Dar tu crezi că asta nu este o ocupație, să ai grijă de un copil? Adică ce fac femeile acasă? Ai în vedere, cresc copii, mă, nu fac copii. Cât soțul e la meci, femeia face copil. Cum mă? Nu, cum e să fii? Cum e să fii femeie de fotbalist? Ce faci tu, mă, că omul ăsta dispare cu săptămânile de acasă, corect? Corect. Așa. Cum te descurci tu când el e în deplasare? Ce ocupație are o femeie, mă, ca de fotbalist? O femeie de fotbalist e ca o femeie de prezentator TV, de exemplu. Așa, adică Pro TV cumva ți alină dorul și îți dă ocupație, da? Dar nu mi-alină Pro TV-ul dorul, că nu e un cep pus la butoi. Mm. Fiecare avem viețile noastre cumva separat, fiecare face ce știe mai bine, ce iubește mai tare. Am înțeles. Și după aia... Am înțeles. Tu știai că... Dar nu m-a lăsat să răspund. Nu, eu știam răspunsul ăsta. Vreau să continui. Tu știai că Naționala de Mexicului, jucătorii Mexic, din Mexic, înainte de orice meci de fotbal,
Ei sunt obligați să se iubească ca să poată juca mai bine. Uh-huh. Asta când erai tu antrenor? Nu, asta, pe bune vă spun. Sunt momente când soții au voie să-și ia iubitele, soțiile, în deplasare, ai la meci. La un meci de-a lui ai participat, ai fost în calitate de arbitru, da, ți-ai pus tipiul. Go! Arbitru n-am fost. Woo! Hai, dă-i! Așa faci. Nu, așa faci tu. Eu nu prea mă uit la fotbal, eu mă uit de obicei cum reacționează ceilalți. Dar cum faci tu când el este în apogeul succesului și este gata acolo pe teren? Eu am început un subiect. Ți-am luat para. Nu trebuia să nu iei niciodată. Para mă laiață. Zi deja. Uite exact cum fac în orice activitate a mea. Fac, mă comport ca om adecvat. Vii la meci. Și mă uit. Mă bucur, dacă e caz, mă tristez. Dar soțul tău joacă fotbal mai bine când cu o zi înainte de meci e cu tine sau fără tine? Cu o zi înainte de meci, fotbaliștii nu sunt lângă partenerele lor pentru că ei sunt în carantină. Dar au fost cazuri când cu o zi înainte de meci tu ai fost lângă el și el a marcat după? Nu sunt soțiile fotbaliștilor lângă ei înainte niciodată? De meci. Niciodată? Absolut. Bă, niciodată. Se permite să se ia nu femeile? Nu se permite! Bă, faceți Google, vă rog, pe... Fă Google tu! Faceți Google și uitați-vă că sunt foarte multe echipe la care conducerea clubului le permite soțiilor... Păi, ascultă! Da. Dar ascultă-mă! Te ascult! Clubul la care joacă el la e ce în Grecia. Club joacă acum? În Grecia? Așa, la ce în club? În Grecia. Așa. La FC Xanthi. Xanthi, da. Acum, el locuiește acolo. Da. Joacă acolo. Eu sunt aici. Da. Nici nu suntem împreună înainte de meciuri. Așa. Când vine să joace pentru Națională, timp de 2 săptămâni, ei stau la vadul lui Vodă în cantonament și de acolo și nu ies. Acolo nu se dă voie tu să intre să sai gardul. Dar tu crezi că e la pușcărie o cameră așa pentru întâlniri matrimoniale? Păi nu se permite că, știi cum, Anșoara, să ai gardul, etajul 4. Da, și Anșoara, au joc ghetul. Anșoara, împreună cu ProTV-ul, hai după mine. Hai să vă arăt. Hai să filmați, live cum se întâmplă totul. Hai să vă arăt cum doarme soțul meu. Oh, se face mult. Deci nu se permite. Asta am vrut să știu. Deci de-aia și, nu știu, fotbaliștii moldoveni, cred că ar trebui de schimbat toată tactica asta. Ar trebui să se permită, să fie ca o lege, ca soțiile de fotbaliști înainte de meci să fie alături de... Tu ai fi de acord cu legea asta? Lege, da? Lege, să aprobăm chiar legea. Da, noi, Parlamentul, Lădeana Rotaru, senatorii mei. Doamne Dumnezeule, și numai... Și vedem ochii cu noi, te rog, da. De el. Numai nu fă Parlament cu Deana Rotaru. Păi de ce? Seamănă cu o să crească rata de... Sunt cel mai tare politic din țara asta. Da, politic. După Maia Sandu, okay? O să dispară școlile. Ok. Dacă Deana e sunt șef de Parlament. Sunt cea mai tare femeie. Băi, uite, dacă voi două ați fi în Parlament, ce rol v-ați lua? Hai, că tu e clar, tu îți fii ministra pe striptease. Nu, eu o să fiu președinte. Tu? Președinte, n-auzi? Președintele cui? De colhoz, poate. Președintele poporului. Tu să fii președinte, ce da. Faci? Da, i-a cântat la multe concerte electorale. Ai înțeles? Bă, eu să fie pe la poporului, am experiență. Ce ai face tu ca președinte? Că uite, spune, trei legi. În primul rând... Aș da salarii mai mari. Aș învăța cu ce se ocupă președintele, că el nu dă salarii, nu face legi. Da. Și... Da. Aș da salarii mai mari. De unde? De la tine. Dar tu știi că Diana e perfectă pentru funcția de șef de stat în Republica Moldova? Șef de aparat. Dar știi de ce? Pentru că șeful statului nu face nimic în țara. Ai înțeles? Perfect. Ai văzut? Mănâncă-o, să-ți stea bine. Asta a fost bună, dar vreau să întreb, tu mereu ai mâinile reci? Da, eu am bărbat frumos. Băi, ai mâinile reci? Băi, ești rece, zici că ai ieșit de acolo, din frigider. Este ca un iceberg. Sunt o reptilă. Mă, tu ce ai fi în Parlament? Asta, eu aș fi președinte, tu? În Parlament? Nu, eu m-aș duce la guvern. Ce funcție ți-ai luat? Aha. Prim-ministru. Aha. Așa. Și ce vei face ca prim-ministru tu? Ce voi face? Ce aș face? Ce ai face? Da, ce? Prim-ministru de? Prim-ministru de țară. Bă, dar tu ai... Băi, credeam că o să zici de stat. Mai bine taci, deci... Președinte, prim-ministrul statelor din țara asta. Hai, zi o lege care... Asta dă bani, cică. Adică minte da, patru ani. Da, eu nu dau bani. Tu? O lege. Să dea voie fotbaliștilor ca soțiile să vină la... Exact. Hai că asta aștept de la mine, asta e. Lasă-o în pace, lasă-o concentreze. Înainte de a trece... Știi ce lege Să fie creat un vaccin special așa? Care să fie injectat moldovenilor și să-i facă mai solidari.
să-i facă mai uniți. Să-i facă, uite așa, nu când joacă fotbal, râsurilor. Așa niciodată nu vom juca fotbal, nu vom face nimic, nu vom excela nimic. Uite asta aș face. Mi-a plăcut de tine, trebuie să bem. Eu dragă, deja, eu deja am serii pentru asta. Dragă, susțin fotbalul. Ai noștri, go, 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 înainte! Știi că se zice că fotbaliștii nu fac nimic, ba ce eu minge acolo, dar... dacă îți dai copilul la orice tip de sport și Petru o să fie de acord cu mine, nu? Spune ce? Desigur. Asta la înseamnă ce... să crești un om echilibrat. La ce echipă da. Ai vrea să orice, orice da. Sportiv e deja este o educație sportivă și omul acesta devine în viața lui tot timpul echilibrat. Că știi ce trebuie să facă? Are o sarcină pe care el deja cu timpul se educă după această sarcină, înțelegi? Nu, asta nu e doar fotbal, asta este orice gen de sport. Păi el n-a făcut fotbal, tu ce ai făcut? Box? Doamne ferește. Eu avea stau aici așa treaz, cu capul normal. Tu ce ai făcut? Tu ce ai făcut? Eu halterele. Ah, tu ai făcut haltere, da. Dar tu ce ai făcut? El a făcut... Eu am făcut restul. Ce ai făcut tu? Eu restul am făcut. Ai dus cartofi, ai dus cartofi, ai dus lojile cu coamă. El a prășit, nu. Au prășit și nu vezi și mușchiare. El a făcut oamenii să plângă, ia că ceva. Da, le-ai făcut farse, i-ai omorât, le-ai omorât calculatoarele, monitoarele le-ai omorât. Știți, dragi telespectatori, ce-mi place cel mai mult de la seara asta? Faptul că Anatolie Melnic trebuie să fie cu minte. Da. Trebuie, el niciodată n-a fost. Sărmanul. Da. Și se ține cu dinții. Nu, cu, nu numai cu dinții, crede-mă. Sunt cu picioarele în pământ, nu că pe pământ. Dar am să rezist, am să văd cum da, mă descurcați eu voi două la următoare, următorul moment. Care? Doamnelor și domnilor, atrageți atenția că lângă mine, atât în dreapta cât și în stânga, se află blonde. Așa. Da, un test și... de cultură generală, da? Dar, nu e ceva... chiar test de cultură generală. O să avem, o să am pentru voi un test de logică. Un test de logică include o singură întrebare și... O întrebare de cultură generală. Să vedem care din astea blonde merită la televiziune. Deci, doamna președintă și cu doamna prim-ministru, crede-mă că la logică sunt de nota 10. Ok, da. Acum fiți atente. Eu vă dau întrebarea, voi puteți să vă gândiți sau puteți să spuneți prostia din start. alegeți, deja ne-ai etichetat. Alegeți voi. Deci fiți atente la situația care vă spun eu. A fost odată ca niciodată un paznic. Acel paznic a visat noaptea că șeful lui va cădea cu avionul. A doua zi s-a dus la șeful lui și i-a spus, te rog, nu, șeful, nu zbura cu avionul, că avionul o să cadă. Șeful a ascultat, nu s-a urcat în avion, avionul a căzut. A doua zi șeful a venit la paznic, i-a dat 10.000 de euro ca mulțumire și l-a dat afară de la lucru. De ce? Ai blocat sistemul. Am zis că-s blonde. What? Deci, de ce? Păi asta este o întrebare stupidă. De ce? De ce șeful, când i-a dat 10.000 de euro, l-a și dat afară? Că paznicul primește salariu mai mic și nu mai avea nevoie de salariu de paznic. Am zis să vă gândiți bine. Băi? Ce mai speriat acum? Una că eu am început să mă gândesc. Una din voi, cine nu răspunde corect, nu mai lucrează la ProTV. Ei, Natu, o faci pe șef acum sau cum? Deci, vă repet încă o dată întrebarea și voi îmi dați câte un răspuns. Dar întrebarea e clară, nu mai repeta că e lungă. Ha. Puteai și tu să faci. Paznicul a visat că avionul cade. I-a zis un șef, șeful nu zbura, că avionul cade. Șeful n-a zburat, avionul a căzut. Șeful a venit la paznic, i-a dat 10.000 de euro și l-a dat afară. De ce? Răspunsul tău. Afară? De ce l-a dat afară pe paznic? Ca să nu-i mai prezică prostii. Ok, ăsta a fost răspunsul tău. Îmi pare rău că te-am întrebat. Răspunsul tău. Răspunsul tău. Pentru că mi-a dat o altă funcție. Chicule, da. Hai să văd dacă ești blond și tu. Răspunsul tău. Dacă aici ține de blonde. Da, răspunsul tău, Chicule. N-ai păr vopsit. Eu trebuie să caut un răspuns logic aici. E logică. Nu, e logică aici nimic. Am zis că e logică. Dar nici nu văd nicio logică în întrebarea asta, serios, pe bune. De ce l-a dat afară? De ce l-a dat afară pe paznic? Dar i-a dat 10.000 de euro ca mulțumire. Cred că să-și facă o viață mai bună. De ce te-am întrebat? Băi, nici ăsta răspuns nu e corect. Știe cineva din voi? Hai, operatori, ia, voi nu stați și filmați.
informație. Acum știe cineva? Bă, tu știi? Tu știi, nu știi? Pe bune. E, nu știi, nu știi, nu știi? Nu, nu, Anatol, eu chiar insist să spună și ei. Vă dau răspuns, nu știu, mă. Că Anatol a citit asta undeva și nu am citit, nu și... am citit. Hai, eu am răspuns corect la întrebarea asta. Nu ne dai răspuns. Când mi s-o dat 3 ani în urmă, eu am răspuns direct la întrebarea păi asta. Păi sigur. Pentru că e de logic. Deșteptul popor, deșteptul lumii. Nu că sunt deștept, nu că sunt deștept, dar... El a dat întrebare și a dat și răspuns. Atunci am prins ideea. Deci, eu vă spun, vă dau acum întrebarea și vă dau și răspunsul. Da. Hai, te rog. A fost odată un paznic. Niciodată. El noaptea a visat că avionul lui șeful cade. A doua zi i-a spus lui șeful, șeful nu zbura, că cade avionul. Știe! Bă, cade avionul, șeful n-a zburat, avionul a căzut. Șeful s-a dus, i-a dat la paznic 10.000 de euro și l-a dat afară pentru că paznicul nu are voie să doarmă la serviciu. Oh! În timpul serviciului nu are voie să doarmă. Nu, Anatol, aici logica e zero. Stai un pic! Paznicul este om, paznicul doarme. Paznicul nu are voie să doarmă la locul de muncă. Dar n-a zis că a visat când era la lucru. La locul de muncă nu are voie. A fost odată un paznic. Paznicul noaptea a visat că șeful a căzut cu avia, așa ai făcut. Sunt... legătură dar, de cuvinte. Dar n-are logică! S-au enervat blondele! Așa, n-are logică, nu-i așa? S-au enervat blondele! Hai, bate-ți, bate-ți palma! Noi suntem bate-ți împotriva palma. Aceste întrebări da, stupide! Da, uite, da. Să dăm 5 ca blondele! Și pentru da. Asta trebuie așa, să dăm! Așa, beți da. Pentru că nu știți nimic! Da. Și așa, așa au trecut încă 5 minute din emisiunea asta. Mai, okay. mai ai probleme de logică. Mergem da. Cu cultură generală. Cu logică am înțeles. Băi, cum? Nu l-am cunoscut pe paznic și să nu dea Dumnezeu să dau peste el. Pentru da. Că vei dormi cu el. Bine că nu, nu o să dorm. Auzi, eu sunt sigur că a fost odată ca niciodată. Da. Eu sunt sigur că paznicul cu care ai să iei tu legătura, în viața lui nu o să poată dormi la serviciu. Corect. O să ai grijă de el. Cu siguranță. Să nu-i cadă avionul. Hai, zi. Întrebare de acum de cultură generală. Da. Mă simt ca de la 5 la 10. Cam asta se întâmplă și la emisiunea ta când veni invitații, tot le pui întrebări de genul ăsta. Hai. Care, care ființă, la care specie, da. Femela lasă însărcinat masculul? La pinguin. Eu știu! Gândiți-vă bine... La căluțul de mare! E-o, e-o, la căluțul de mare, nu? Măi, la astea cu reproduceri și... La căluțul de mare. La pinguin, masculul clocește. Ouăle, da. Clocește. Dar ouăle ies din femelă. Deci... Dar la căluțul de mare, din păcate, a răspuns Diana Rotaru corect. Da, că este... Vino căluțule să te însămânțez. Nu mă însărcina, te rog. Nu vreau copii... Căluțule, vino la mama. Fără logică. Vino căluțul la mama. Gata, un pic. Gata, mă. Numai un pic, mă. Amă, gata, felicitări. Bravo, mă. Dar asta cu pinguinul tot ai fost aproape. Bă. Hai să dăm, bă, dăm aplauze pentru fetele astea. Dăm aplauze. Dăm aplauze, ha. Dar știi de ce nu aplaude? Pentru că aplauzele nu se dau, Anatol. Ei, da, nu se dau. Nu se dau aplauzele. Ia întreabă-l pe Dan Negru că folosește vorba aia de 15 ani. Da, Dan Negru nu e dicționarul de... Învață-mă Dan, ceva nou, de ce nu Dan se dau? Dan Negru e un om... Aplauzele nu se dau, Dan, se aplaudă. Dan Negru e un om care de foarte mulți ani tot audiența o ține la... Maxim. O ține la maxim. De-aia și eu țin să recunosc că a da aplauze, cuvântul dați aplauze, eu țin minte că l-am folosit anume când l-am auzit pe Dan Negru prima dată. Te rog frumos să contrazici. În copilărie. În copilărie. Undeva eu am citit comentarii că din punct de vedere lexical nu e corect, da? A da aplauze. Nu există așa expresie în limba română. Dar mă rog. Dacă eu țin să recunosc. Lexical am auzit că nu e corect. Mai nevoie? Dar mă iau după ăla pe care l-am văzut. Hai, Petrule, zi la ce etapă suntem, pentru că... Eu sunt la etapa principală. Am luat în mână carnea. Asta e rața? Nu, asta e pieptul de la rață. Rața a murit. Super. Și-a lăsat pieptul. Și-a lăsat pieptul aici, da, în studio. Ca trofeu. Pentru cina noastră cea de taină. Dar știi că cel mai delicios din rață este pieptul și coada. Mie îmi plac pulpele de rață. Da, da, coada. Coada niciodată nu a făcut. Ce-ți place la rățoi? La rață? Penele!
Clanțărățoi. La rățoi, clanțărățoi. Ciucu? Ciufu. Îți place ciufu la rățoi? Da, poți să te joci cu el. Dar știi ce îmi place mie la rățoi? Gușa. Nu, ți-ți place tăt. Ții la rățoi, îți place tăt. Noi știm. Îmi place gușa. Eu țin minte la țară, cum bunica spunească. Cui se dă o labă să o sugă. Că și iar adori lava ce e mare și cât e fierbie. Dar ți-ți place pierd să alimentezi discuțiile? Da, da. Lui îi place să mă hrănească pe mine cu idei. Să mă alimenteze! Da. Dar ce să-i mintezi? Nu, asta a fost și ești precis că cui îi place să sugă lăbuțele. Da, pentru oamenii normali și... asta ar suna normal. Da, dar la țară e normal. La țară suntem în sărbătorile de iarnă, că altfel aș fi dat întrebarea de Ana, dar ți-ți place să sugi lăbuțele? Sincer, îmi plac lăbuțele de broscuță. Sunt foarte delicioase și pufoase. Ce bine le alintă. Da. Și îmi plac lăbuțele de melci. Da. Și îmi plac... Da, melcul are lăbuțe. Și îmi plac lăbuțele de căluți. Da, de mare. De mare. De pony. Da. Hai să facem un CV mic pentru toată lumea, pentru că de obicei voi vedeți la emisiune că spune bună seara, astăzi avem invitatul ăsta, da, ăsta și reportaj. Dar voi poate nu știți ceva din CV-ul ei. Spune-te, rog, unde te-ai născut? Wow! Nu mă așteptam. Unde te-ai născut? Eu sincer nu știu. Uite, nici eu nu știu. Chișinău? Da. Chișinău? Unde ai învățat? Am învățat la liceul teoretic Mihai Viteazu, după aia facultatea. Ai terminat, ai dat bacul? Da. Pe ce notă ai dat bacul? 10 pe linie. Acum, dacă e să stingem puțin camerele, să ne spui adevărul? Stingeți camerele! Pe două linii. Stingeți doar o cameră. Să le aprindeți, să le stingeți. Câți de 7? Ce mă, 10 pe linie? 10 pe linie, da. Ai avut părinții profesori sau ce? Nu, am avut părinți destul de severi. Păi atunci de ce? De aia, măi. Cum 10? În cauza părinților. Așa, 10 pe linie. Sau datorită, cine știe. Da. După ce ai dat bacul 10 pe linie, chiar dacă nu cred, universitatea? Jurnalism și ASEMA. Jurnalism și științe ale comunicării, ai terminat tot 5 ani? Nu, am făcut licența. Doar licența? Da. Dar așa ai învățat la ASEM? Nu, am făcut și jurnalism și licența. Și ASEM-ul. Și ASEM-ul. La ASEM-ul ce ai făcut? Marketing. Marketing. 5 ani ai învățat acolo, cum ai... Trei ani. Exact. Voi ați învățat, da, pe linia aia. După care, primul tău serviciu, care a fost? Actualul. Primul și ultimul. Serios? Da. Bă, da, cum te-o lua ProTV? Uite, sunt curios. Da. Sunt foarte curios. Cum ajung fetele blonde frumoase la televiziune? Întreabă pe Diana Rotaru. Diana, noi toți știm... Dar, dacă nu știți, eu pot să vă spun cum a ajuns Diana la ProTV. Am ajuns de la diaspora la ProTV. Pot să vă spun și cabinetul? Da. Hai, zi. Cum ai ajuns la ProTV? Eram anul 2 de facultate la jurnalism. Vara trebuie să faci un stagiu de practică. Da. Am scris ProTV-ului dacă au nevoie de un stagiar să mă ia. Am venit, s-a uitat la mine, apropo. Cine s-a uitat la tine? Postul meu, șef, exact ca tine, așa, s-a uitat la mine și a zis: aha, și tu vrei să lucrezi, da? Și după aia m-a angajat. Te-a angajat? Da, 10 zile, cam așa. 10 zile, da. Ca să vadă ce poți face. 10 zile de probă, nu? Da, eram reporter. Așa, și cum au fost acele 10 zile? Ai lucrat și în teren? Păi da, reporterii cu asta fac. Asta a fost o mare, prima mea filmare, ziua în care am venit. Întâi te trimite cu un reporter să vezi cum se descurcă lumea, cum ține microfonul, cum întreabă, ce întreabă. Și nu mai erau filmări în ziua aia și m-a trimis cu reporterul de la sport. Era un meci de fotbal. Wow! Era un meci de fotbal și se transmitea, era campionatul mondial sau Euro, un campionat. Așa este. Și se transmitea în scoarul teatrului de operă și balet și acolo erau mulți suporteri. Și acolo am fost la prima filmare în care pur și simplu m-am uitat ce face lumea. Apropo, atunci era reporterul de la sport și Gheorghiță, cameramanul. Da. Cu el am fost prima dată. Așa. După aia, prima mea filmare a doua zi a fost un înnec la Valea Trandafirilor. Te-ai înnecat la Valea Trandafirilor? Sau cum a fost? Doamne, ce glume macabre! Și ProTV a filmat! Spune-ne că eu sunt... A murit un om. A, te-ai dus tu la, da, ca să faci reportaj. Da. Wow, așa. Dar ai avut o misiune cam grea să comentezi despre acest caz, nu?
Dar nu comentăm. Sau nu, n-ai comentat atunci. Nu, pur și simplu filmez ce se... Așa, și după 10 zile a venit șeful la tine, te-a chemat în cabinet iar? Nu, redacția este un open space, nu m-a chemat. Ai mai fost la redacție, ce cu tine? Eu înțeleg unde bați. Mă, eu am doar una la Pro TV, mă. Ce ai? Am doar una la Pro TV. De unde să știu eu toate cabinetele voastre? Dacă tu n-ai urcat la etaj 2? Ei, eu la etajul 2 mă urc numai ca să văd dacă vine salariul. La contabilitate. Da. Deci, până la urmă, munca asta de Pro TV ți-a fost oferită direct cu o seară, cu o seară perfectă, da? Nu! Eu inițial am fost reporter la știri, după aia prezentator la știri, editor știri și după aia am trecut la emisiune la o seară perfectă. La o seară perfectă. Din toate astea, cea mai bună emisiune sau cea care ți-a plăcut, cred că e ultima, da? Nu, toate, absolut fiecare experiență a fost diferită și mi-a plăcut în egală măsură și m-a format. Mai rămâi la Pro TV? Dar ce-i faci, foaie de drum? Nu, mă, că am văzut că sunt oameni care pleacă de la Pro TV. A, uite, îi dăm salutări, cum o cheamă, cum o cheamă, Sorina. Sorina, uite, Sorina asta a plecat de la Pro TV. Adică, tu... Păi a plecat și fosta prezentatoare, gusturile se discută, uite, o salutăm și pe ea. Uite, Angela pleacă, da. Tu mai stai la Pro TV, ai gânduri să pleci sau stai la Pro TV? Nu mă ține nimeni legată. Îți place? Când o să vreau, o să plec, da. Așa. Ce frumos ai spus. Păi dacă tu stai la Pro TV, din păcate și Diana stă la Pro TV, eu... Da, tu pleci. Tu pleci. Eu plec pentru că avem publicitate. Pleacă mai repede, du-te odată. Am, chiar mă duc plăcere, mă duc să văd dacă salariul vine. Du-te! Dar la tine nu vine pe card salariul, trebuie să te duci să vezi dacă vine. Nu, eu de fiecare dată negociez mai mult, mai... Da? Și eu nu știu asta? Pentru emisiunea asta s-ar putea să nu iei nimic. Pentru emisiunea asta? Nu, că eu iau pe un an înainte avans. Na, vorbești... Ce duci în eroare publicul? Adică tu cine ești? Noi doi? Adică ce suntem aici? Deci, niște el toți cu speranță. Nu. Niște ce? El doar cu niște speranța. Niște suspuși. Da, niște... El e doar cu speranța. Pleacă și tot de fiecare dată tot pleacă și pleacă. Dar nu primește. Ai înțeles? Asta a fost pentru tine, dragule. Mănâncă. Ți-ai minte când am fost eu la tine în emisiune? Este prezent. Și tu m-ai îmbrăcat. Ți-ai minte? A stat să întoarce. Știi cum îmi viața? Dragă. Tu ești prințesa cotețului. Și tu ești prințesa... Puilor. Ei, puilor. Puilor. Era altul. El la tine e caza aparte. Eu de mult... Așa parcă vrei să te pui în genunchi și să-i spui ești odată cu această ocazie. Care instrument de pus în gură ai alege tu? Nu serviți, atunci nu serviți. E din rutier direct la plătăvă.
la zi de sărbătoare, pentru toți facem orare. Petreceți ca șanitate, viața o singură dată. Vă doresc să aveți de toate dragoste și sănătate, să aveți un car cu ani, hai noroc și la mulți ani. Vă doresc să aveți de toate bucurie, sănătate, viață lungă și un trai bun, la mulți ani cu drag vă spun. Uite așa! Să aveți de toate dragoste și sănătate, să aveți un car cu ani, hai noroc și la mulți ani. Vă doresc să aveți de toate bucurie, sănătate, viață lungă și un trai bun, la mulți ani cu drag vă spun. Măi, așa! Bine! Bine! Bine, Deana! De obicei, tu ce faci? Vii? Dragilor, stai acolo că vin să vă iau ăla... pe fiecare în parte. Da, da. Nu vrut eu să vin încolo. Nu, veni, nu veni că vin eu la tine. S-a fost dor. Bine ai venit la noi. Spune că ți-a fost dor. Mi-a fost dor. Mi-a fost dor de instrumente. Și nouă ne-a fost dor de voi. Mă bucur foarte mult. Voi aveți o emisiune gustoasă, cu o aromă superbă, hainele noastre încă două zile o să miroase gustos a bucate. Așa se întâmplă de fiecare dată când vii la gusturile se și descurcă. Hainele de ani o să miroase a instrumente. Doamne, chiar vreau să miroase a saxofon. Vreau să miroase a acordeon. Pe bune. Eu cred că tu o să miroși la ăsta. Ăsta-i clarinet, ăsta o să miroase a clarinet. Nu vrei să vii la o seară perfectă? La o seară perfectă? Da, la Anișoara. La Anișoara? La Anișoara? La Anișoara, hai dă mânuță. Ai venit, ai venit toți. Eu vin cu orchestra. Toți. Hai, vă rog, veniți toți. Dați-mi băieți un fa major. Aveți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la Anișoara să trăiască, la mulți ani trăiască. Anișoara să trăiască, la mulți ani trăiască. Bine! S-a făcut repetiții când aveți iasă așa. Păi da, mă. Sunt copleșită de atâta atenție. Cât de frumos. Draga mea, și asta nu e tot. Nu e tot. Ce nu vrei nu să-i spui Anișoarei? Și asta nu e tort. Asta e muză. Tortul e la Irina Negară. El da. O să vină mai târziu la o seară perfectă. Wow. Normal? Fără felicitate, n-avem cum. Mai devreme sau mai târziu. Da. O să vedem. Mai avem și un premiu pentru tine. Sigur că da. Îți alegi un băiat care da. Vrei. Alege, după care urmează un alt premiu. De ce știe care e nensurat? Da. Instrumentul. Dar de ce aș face? Dianei, ție băiatul. Alege. Știi că ei fac tot felul da. De concursuri, lor le place. Eu uite, dacă ai fi, dacă ai fi da, cu da. Ei patru într-o cameră și ar trebui să înveți un instrument. Ar trebui să înveți cât sau un instrument. Tu mă confunzi cu domnișoara. Pe care? Sunt doamna rotară. Ai și caz aparte, e bolnav cazul ăla. Cazul ăla e bolnav. Boala mea nu se discută pentru că e o boală incurabilă. Care? La ce instrument? Și eu m-am bucurat că tu ai venit să mă salvezi, dar și mă încurajez. El a venit pentru ape. Ce instrument muzical îți place mai mult? Uite. Eu cred că vioara sună cel mai sensibil. Ia să auzim vioara. Eh, așa. Vioara. Așa, eu vin mai aproape de ce să audă vioara. Hai. Hai, vioara. Eu știu Diana ce o să leagă. Pentru Anișoara. Wow! Stai să pun undeva. Nu, da, nu da. Le pune, ține-le. Nu, ține-le că scumpe. Bun. Vai, ce final frumos!
apreciat efortul. Acum, apreciat, chiar acum, dacă colegii tăi au râs de tine. Acum, Diana, Diana, care instrument de pus în gură ai alege tu? Sau, uite, dacă se acordeon. Nu, acordeonul nu se pune în gură, nebunule. Hai să vorbim serios. Da. Se numește anacol, se numește instrument de suflat. Instrument de suflat. Îmi cer scuze că m-am luat cu lumea. Nu, eu trebuie să... Întotdeauna mi-au plăcut instrumentele cu barbă. Așa, deci? De aceea aleg clarinetul. Oh, nu mă miră deloc. Așa că am începe și un film nemțesc. Cântă ceva nemțește. Dă-i din clarinet. Achtung? Dă-i, dă-i ceva. Dă-i un Achtung. Orice. Dar du-te lângă, du-te lângă el. Așa începe filmul. Stai, mă, ia, ia și patru lângă ea. Ține-le astea, ține-le. Așa începe de obicei filmul. Și tu lângă clarinet. Cântă. Hai. Hai. Eu sunt unda mea. Hai că dezbrav câte că vrem, că știm că vrei. Știi cobra care iese din... Bravo! Da, cobra, da, da. Cobra! Bravo, Diana! Bravo, Diana! Ai trezit tot șerpii. Iată, ia ca să-mi vii o rată emisiune. De ce n-ai venit mai devreme? Că deja ne plictiseam. Adică tu crezi că eu sunt plictisitoare? Nu, nu, ia de dânsă. Eu nu zic că tu ești plictisitoare, tu ești prințesita noastră, dragă. Și aceste pene... Aceste pene sunt pentru tine, Anișoara, dragă. Am mama să chipzuiesc mai mult. Și surioara ta, nu, asta ții minte când am fost la tine în emisiune? Este prezent. Și tu m-ai îmbrăcat. Ții minte, asta ți se întoarce, știi cum îmi viață. Dragă, dragă, vreau să te felicit. Desigur, eu sunt prințesa și tu îți pui coroană. E regina. Și mie îmi pui pene, că eu sunt cloșcă. Tu ești prințesa, tu ești prințesa penelor. Tu ești prințesa cotețului. Și tu ești prințesa... Puilor. E, puilor. Puilor. E altul, e la tine caza aparte. Dragă, vreau să te felicit. Mulțumesc. Hai. De ce Diana vorbește? Ne-am să fii mereu la înălțime. Asta îți doresc. Să fii prețuită, iubită și pe palme duse. Mulțumesc. Băieți? Eu pot să-mi prezint colegii? Da. Dar noi știm! A, tu ești știi. Gata, Petru măcar a făcut colegii și eu am cântat. Asta strângește, facem ceva. Hai acum măcar ceva serios să vorbim în emisiunea asta. Mă bucur să fiu prezent anume în emisiunea în care Anișoara este sărbătorită. Pentru că mie din totdeauna mi-a făcut plăcere să vin în emisiunile O Seară Perfectă, mai ales de când este Anișoara. Și eu sunt conștient de ce spun, că știu că sunt, au fost și alți prezentatori cu care mă împăcam bine, dar așa cum mă ascultă Anișoara în emisiune, nu m-a ascultat nimeni și atât cât râdem cu Anișoara în emisiune, nu am râs niciodată. Deci este concurenta Irinei. Da, așa înțelegi. Din toată asta, da. Tu așa înțelegi. Da, așa e. V-am zis, da, că are probleme. No comment. Vai, e... felicitări, Adrian. Și eu pot spun și eu asta, i-am spus și Irina știe despre asta. Mie mi-e dragă de Anișoara, felul cum ea prezintă, felul cum ea apare în fața arată camerei. Da. Eu asta și-am spus. Bă, da, adică eu traduci, am subliniat. Traduci pentru am subliniat încă o dată. Da. Într-o... Da. Da. Și eu de mult... Tu așa parcă vrei să te pui în genunchi și să-i spui ești odată cu această ocazie. Eu mi-am formulat un vis, tu m-ai zis. Hai mă duc la tine, că uite așa, hai, te las liber. Vino, poate trebuie baloane să te pui. Eu vreau să-ți doresc să ai în continuare o familie fericită, vreau să-ți doresc să îți fii sănătos copilul și vreau să îți doresc ca să ai timp nu doar pentru televiziune, că știu că televiziunea ia foarte mult timp și foarte multă energie și foarte mult efort, dar să ai timp și pentru familia ta. Pentru că asta este foarte important. Mulțumesc frumos! Mulțumesc. Îți spun din propria experiență. Doamne, și din experiența la toți băieții ăștia care de fapt mulțumesc. Toți sunt căsătoriți. Și eu vreau să-i prezint că astăzi alături de mine Dan Bobeică la vioară. Îmi pare rău că ești căsătorit. Este Vitalie Țurcanu la saxofon. Și de tine îmi pare rău. Este Sandu Samoilă la clarinet astăzi. De tine cel mai mult. Că ești cu barbă, da. Și Sandu Focșa la acordeon. Ăștia sunt o parte din colegii mei, cei care astăzi au reușit să vină aici. Împreună facem parte din proiectul Adrian Ursu și Orchestra și am cântat cu drag la mulți ani, cu drag vă spun și îți spunem ție la mulți ani și o să mai cântăm o piesă, după și o să ne hrăniți.
Apropo de hrană, într-adevăr, Anișoara a muncit mult azi la mâncare. A curățat miere. Două facultăți pentru ce a fost. Ce-a muncit Anișoara? Voi toți ați muncit azi în bucătărie. Eu am observat chiar... Noi și la emisiune am muncit. Ați răsuflicat și ați citit. Hai mă, laudă-te că ai terminat. Anatol a omorât rața. Da. Eu am preparat un penito. Asta, fac în fiecare asta s-a întâmplat în culise, adică n-ați văzut că de fapt noi ne-am ocupat de rață. Da, numai de rață. Da. Eu am omorât rața, Diana a gătuit-o. Și tu ai cumpărat toate celelalte, varza, morcovii, ceapa, ce ai mai cumpărat-o? Da. Ouăle. Mai ghintășeț. Mai ghintășeț. Trecem la masă ca să-l mulțumim la masă, pe Adrian Ursu. La masă, că pieptul de rață este gata și trebuie să-l aranjăm. Super! Dar nu serviți cu noi un pahar de vin? Bă, am zis trecem la masă. Așa se formulează întrebarea cu nu? Nu serviți? Da, nu. Îmi place. Nu? Formularea asta. Nu serviți? Nu? Poate nu serviți un pahar de vin. Nu serviți, atunci nu serviți. E din rutieră direct la plătă. Ok, prieteni, astăzi am avut niște bucătari pur și simplu geniali. Unul care a venit cu 15 minute înainte de a ne așeza la masă și unul care a venit... pregătit! Am felicitat-o. Unul care nu mai s-a dus. Și iată, e cu noi. Chicule, felicitări! Felicitări, Pietru! Mulțumesc! Prin ce? Felicitări lui frumoasa noastră invitată care... Stați un pic, nu vă grăbiți! Astăzi noi o să dăm notă lui Pietru. El crede că doar el este împăratul, înțelegi? Da, da. Astăzi noi îți dăm notă! Ți-mi minte șase minute! Am văzut-o că trebuie să cer note. Ți-mi minte când ți-o pus șase. Nu, dar nu mi-o cere, că invitații nu cer. E timpul să întorci înapoi. Îi dai notă tu! Mi-a pus șapte bună, nu șapte, mi-a pus chiar... Asta e că... Ai avut o nebună fost. Eu ți-mi nici așa am uitat, am șters. Revanșează-te! Când a fost prima dată, mi-a pus 6 chiar mi-a pus. Da. Eu am făcut un fum în studio cu vinite pompieri, serios. Ei, nu, a luat foc, dar a luat foc. Dar fum era foarte mult. Dar mie mi se pare că știi, eu tot și tot eram la etapa asta ca și Diana. Trebuie să faci emisiune show. Știi, și am făcut fum. Eu fac show, el face show, eu nu fac show. Și-au venit de pompieri. Voi faci sol de o fac mâncare? Da. Dar data a doua oară... Caterinca. Ok, da. A doua oară a fost magnific. Da, a doua oară a fost chiar gustos, frumos, de interesant. Da, țin minte emisiunea aia. Irina. Erai cu Irina, nu? Cu toată familia la emisiune. Eu și acum sunt cu Irina. Dar, pur și simplu, ei acasă, ei la serviciu, dar eu sunt la alt serviciu. Bă, sincer, nu ne interesează unde este Irina ta. Pentru că astăzi ne interesează. Pentru că astăzi ești cu blondele. Și astăzi este ziua Anișoarei. Anișoara la mulțumesc. Da. Uite, avem un cupaj aici, de un cabernet și o rară neagră. Eu sunt 100% convins că între aceștia, cu aceste merișoare, da, uscat chiar eu, rechețele, nu merișoare, rechețele, da, dar se folosește merișoare proaspete. Sosul și pieptul de rață, cu așa vin, eu cred că nu că se pupi, se îmbrățișează, se cuprinde, asază. Tot asta trebuie să savurăm noi împreună. Pietru, nu te cere la o notă bună, face o introducere atât de savuroasă. Dar până nu gust, crede-mă, nu te cred. Uite, în primul rând, bucătarul, ca să se aducă la cunoștință ce mănânci, trebuie să-ți facă o introducere. Pentru că nu-ți faci o introducere, tu nu înțelegi mâncarea ce, cum va fi. Sau cum este ei, într-adevăr. Tu nu înțelegi că eu deja salivez? Eu văd că ești udă pe gură. Doamne, să schimbăm cu locul, cineva salivează. Curge acoperișul, curge coronița. Bravo, Pietru, sărbători fericite. Sărbători frumoase pentru toți. La mulți ani, ți-ai scos penele, dragă. Uite, eu mi-am lăsat-o și tu de ce ți le-ai scos? Pentru că tu vrei să treci în 2022 de regină, dar ea se simte bine fiind prezentatoare. Dar de ce răspunzi pentru ea? Tu ești consilier sau ce? Eu citesc gândurile, eu sunt mai aproape de ea. Vai, telepatule. Eu zic că... Dar nu cumva sunteți frate și soră? Poate în altă viață am fost. Cu ce ai preparat carnea? Cu ce ai uns ultima aia? Putem să mâncăm, da? Undeva văd deja o problemă. Problema e între dinți, nu? Scoate problema. Scoate dinții. Scoate dinții. Doamne. Eu aș zice că... Să vă dau un secret acum. Eu am așa un...
mai multe cazuri ieșite, ieșite în, chiar în direct, unde pur și simplu, în prima oară, gătesc felul de mâncare. Pentru din rasă l-am mai gătit, dar vaza aceasta este pentru mine wow. Prima dată, adică la lansare. În premieră. Și acum, în premieră, și acum vreau chiar să o vorbim. Să vorbim varza, că invitații sunt cam slăbuți. Dar varza așa e tare. Așa trebuie să fie? Deana. Deana, unde vezi tu de varză tare? Mie mi-a pus ciotul. Păi, eu așa știu că ție să spun ciotul. Da, mersi. Mă, fără glume, e chiar bună varza. Foarte bună. Și cu sosul. Puțin acrișoare, puțin dulce, da? Mai ai de muncă la salată. Nu înțeleg de ce ai preparat-o atât de intens. Undeva n-ai dat coloranța asta care trebuie. Eu am urmărit dintr-o parte cum ai... Pentru știi care e magia televiziunii? Când întotdeauna este, știi, acel farf și când poți să tai din emisiune. De la noi nu se taie că suntem live. Și bucata asta, poți să o... Eu vreau să spun că și bucata asta care-i spus totul. Uite, Andrean, e deja ai tăit. Nici nu s-a înregistrat. Da? Băieții nici nu a înregistrat, da? Ei știu ce trebuie să înregistreze. Doar atunci când, spre exemplu, un gurman ca mine, specialist în degustări. Tu specialist în dulce, în dulce. Eu cu carte de muncă la Irina Negară degustez tortul wow. Și nu doar. De 7 ani de zile degustez tot felul de mâncăruri. Eu pot să-ți spun că această garnitură, da, corect? Varză garnitură, nu? Da. Pur și simplu, cuvântul garnitură are mai multe sensuri. Da, garnitură e o combinație de nu de ingrediente, da, de mâncăruri, că și vaza se mănâncă separat și cheptul de la se mănâncă separat. Adică sunt două mâncăruri în combinate care se pupă acum. Pe asta am vrut să spun că e ceva nou. Dacă piept de rață am mai mâncat, dar salată de asta nu am mâncat, sau salată, nici nu știu cum se spune, salată sau gântură. Apropo, în stil austriac, e să pune și nuci. V-am dus la Viena de ziua mea. Usturoi. Bravo! Oțet. Sare, piper. Și oțet de miere. Eu usturoi nu mănânc, dar nu l-am simțit aici. Și bine. Îmi place, totul îmi place. De ce ele să bagi migdalele astea? Stafidele astea. Asta e stafide? Da. Asta e poamă. Fasole dintr-o. E că aici chiar asta e. Nu. Asta chiar asta. De ce ai ales să le bagi la urmă salată, dar nu la început? El trebuie să se înmoaie și să se simți tot dulceața. Da, dar uneori perfecțiunea se face într-un amalgam de gusturi, care încep și... Și cuvinte-i folosă tu. Tu acum ai văzut ca Diana Vartar uneori. El a spus-o, nici nu a înțeles? Nu, tu corect. Eu am acceptat, eu accept. Câteodată noi mâncăm o mâncare și că, de ce am făcut o introducere lui Diana anume. Anume, lui Diana. Ca un bucătar când face un fel de mâncare, oasele nu cam tot timpul va fi priceput la ce au gătit bucătarul. Și este foarte bine, deci și zic, tot timpul să iasă în sală bucătarul să povestească ce a gătit pentru această persoană. Ce înseamnă această mâncare? Ce a făcut cu ea? Că mai multe informații de pui oaspetului, oaspetului deja e conștient că ceva s-a întâmplat. Și cum s-a întâmplat? Și asta tot trebuie să vedea, asta din un bărtic. Ce ai făcut tu e ok, dar nu e foarte bine. Așa, s-a întâmplat ceva la mijloc de drum. Dar ce nu ți-a plăcut? Undeva nu s-au intersectat unele gusturi. În afară de companie, clar. Dar unele gusturi parcă sunt întârziate. Gusturile de astea că sunt întârziate, tu trebuie să pui întrebări la tine. Și gusturi la tine vin așa târziu. Tocmai de asta, mai mult din 8 nu pot să-ți dau. Trebuie să bei! E că eu am scăpat acum din... E spus 8, tocmai Andrean s-o spăret. Ai un 8 bun. Trebuie un 7 spui. Cum poți 8 spui lui Pietru? Nu, dai pe așa. Poate, pentru că Pietru nu dă 2 bani și nota lui. Lasă că demonstrează încă o dată că e rău nu doar cu mine, dar cu toți colegii lui, inclusiv Pietru. Asta e răutate, asta e realitate, Pietru. Eu îți dau 8 ca tu să tin spre 10. Dar pe 10 ai înțeles că... Am înțeles că până 15 ani. El de 10 nu las mănânci. Băi, dacă îi dai 10 acum, el o lasă pe tânjală și nu, da. De grabă o să mâncăm o prăjitură. Deci cum te-a jignit, Anatol? Da, 8 e bun. Nu trebuie să beau pentru asta, că mi-a plăcut. Eu nu pentru asta, eu beau pentru mulțumim pentru mâncare. Hai! Da, bravo!
Mulțumim. Ne-ai organizat o zi de naștere adevărat. Am curățat de umeri, am obosit, dar da. O să-mi revin. Ți-ai tăiat și unghiile. Dar mie chiar mi-a plăcut. De la mere. Nu, mă rog. De la mere. Dar mie chiar mi-a plăcut. Ce ți-a plăcut? Toată emisiunea. Că tu ți-ai căutat de treabă. Eu ne-am căutat de treabă, da, nu m-a suat pe mine, da, în seamă, nu trebuie să vă iau și pe voi în seamă cu tine. Ți-ai simțit că în trecut nu o dai separat. Da, m-a simțit la mine în bucătărie. Bravo. Mulțumesc. Ia să vedem ce notă o să-ți dea Adrian. Tu mi-ai dat mie ca să o dau așa? Nu, nu, asta eu dai... Lepsei și te lași la urmă. Da, dar trecut când am fost mi-a dat două. Atunci eram mai bogați. Atunci ai gătit mai bine. Eram. Așa? Da. Era însărcinat, așa ești două. Mi-a dat însărcinat să pentru doi. Da. Mulțumim. Mai spuneți ceva? Sau? Adrian trebuia să-i dea părerea. O notă. Nota, fiecare dă note. Eu cred că dacă noi începeam filmarea finală cu 3 minute mai devreme, acest piept de rață ar fi fost perfect. Pentru că pieptul de rață este preferabil de mâncat, iată acum l-a scos, l-a pus și tu începi să tai. Dar este și un alt plus, că dacă el fiind semi-cald e gustos, înseamnă că e beton, că nu e cald, că nu e fierbinte. Pietru, eu îți ofer cu drag 9,5. Andrean, eu văd că tu crești în culinărie. Mulțumesc. Adică evoluția din neuri, adică anii pe știa și acum... Doamne, schimb de compliment, deci mă dau la upa. Nici nimeni nu ne vine a crede. Dar uite că asta e, dar, uite, asta și este viața, adică corect. Noi creștem, noi ne maturizăm și noi ne învățăm. Cum și Andreana, adică a crescut? Eu mă uiți când ați crescut și tare. Eu mi-am dat seama că munca bucătarului trebuie apreciată la justa valoare. Și atunci când mergi într-un local și nu-ți place ceva, trebuie mai întâi să te întrebi. Dar oare e vina bucătarului sau a întârziat un pic ospătarul? Sau poate vina mea că n-am gust. Nu, dă-ți două palme peste față și o să înțelegi că greșești. Nu. Deci, acum, măcar ceva serios. Măcar o palme, nu două. Iată, serios, când ceva vreodată nu vă place într-un local, nu criticați tot localul, nu criticați bucătarul, încercați să vă dați seama, poate ați ales felul de mâncare care nu este tocmai potrivit. Exact. Spre exemplu, când merg oamenii într-un local tradițional moldovenesc și aceia au făcut o greșeală și au pus, au lăsat steak în local moldovenesc tradițional, au lăsat un steak și el e un pic cam uscățel, păi, este și greșeala celor care a venit în local. Băi, comandă o plăcintă, o friptură, exact. O sarma, o ceva ce este... Tu n-ai dreptate, Adrian. Nu, clientul este client, el trebuie de servit punct. Faptul că eu am găsit un restaurant moldovenesc în calea mea și eu vreau să mănânc un somon, dă-mi somon să mănânc și dacă l-ai în meniu, fă-l bine. Atât. Sunt de acord cu partea asta. Dacă l-ai în meniu, fă-l bine sau scoate-l. Corect. Dacă tu nu poți face somon, fă placentă și eu să mănânc placentă la tine. Corect. De asta vreau să spun că... În sens că să nu fim atât de categorici. Știm că, că atunci când îți aduce o farfurie în față, asta nu înseamnă doar munca bucătarului. Asta înseamnă un... Nu, da, mă rog, asta e... Hai să spună că... Vezi că la restaurant tu nu ești la bunica pe lejancă și s-o crezi pe bunica că mai avea de hranit rățele afară și... Și noi și tot să mai... Acum e munca lor! Tu vrei să spun cum stau oamenii în fața televizorului și se uită la o seară perfect și... Despre asta vorbesc. Și dacă un reportaj nu este bun, despre atunci... Despre asta și vorbesc, că Zoe tot timpul stoarnă în capul oricui, știi? Și tu când nu cânti bine pe dânsul, dar nu eu vreau să mănânc des, așa ceva nu există. Hai să ne ducem. Ce ziceți? Deci, 95. Da. 95. Anișoara, 95. Eu scurt, din partea mea, 10, fără, eu nu sunt talentată. 95. Ok. Mai auzit, 9... da? Lasă 95, aici este 10. Gata. Dar stai că trebuie să ne înducem. Ce? Atunci, nota mea o rezervez pentru desert. Cantare, nota ta nu prea contează. Noi pentru tine, nu, pentru Pico. 8, 9, 5 și 10. Nota mea este în vârful piramidei pentru Petru. Bine. Înțeleg? Bine, da. Adică ia-ți pastilele. Dragule, eu nu iau astăzi pastile. Omega și spirulina. Eu mă duc să scot desertul din cuptor. Te rog. Oricum, din partea mea... La mine nota 0, că nu a rămas nici în fabrică. Da, oricum ai o notă bună din partea mea până acum. Sărbătorile? În familie? Da. Ia de farfurii ce zici. Împreună. La muncă și în familie. Depinde când cad în timpul săptămânii. Fotbaliștilor le dau voie? Nu.
N-au anul nou în Grecia? N-au anul nou, dar e meci după aia, câteva zile. Așa că o să mergem noi după revedere, că avem vacanță o să. Totuși, o să intre la el în cameră în de meci. Înainte de meci nu, pentru că există carantină. Carantină pentru ce? Pentru fotbalist? Da, da, așa zice ea că i-au spus că nu li se permite să intre înainte de meci. Cu zi? Da, cu zi. Cu zi trebuie să fie pauză? Da, nu le dau voie. Logic. I-am zis că Naționala Mexicului și alți fotbaliști practică chestia asta și au soțiile cu zi înainte. Nu știam. Chiar și Mike Tyson, să știi că înainte de orice luptă, el obișnuia să iubească. În cazul în care nu era partenera lui, legea o fană. Acum pe bune mă vă spun. El era atât de disperat. Era atât de disperat în cazul în care nu era soția lui, el lua o fană. Și soția știa. Bă, acum. Ori suntem familie, ori nu. Acum știe că e la 2 metri. Datorită la Anatol Melnik. Și emisiunii gusturile se discută, Mike Tyson nu. Google. Auzi, Anatol, dar tu înainte de gusturile se discută, Cozi, ce se întâmplă? Da. Cozi. Chiar nu ne-ai povestit niciodată ce faci. Eu chiar... Înainte de emisiune. Mănânc ceva. Eu chiar până la televiziune. Pe drum. Eu pe drum. În drum spre televiziune. Da, pe drum descarcă de emoții. Tot așa, cofană? Adică în jur? Da, cofană. Fac toți care cadă. Care vin din urma mea cu mașina? Fanii mei. Da, fanii mei. Fanii. Tu? Sărbătorile, familie, muncă? De sărbători, din totdeauna am încercat să combin munca și, munca și timpul petrecut cu familia. Și eu deseori mi-am dat seama că este foarte complicat. De exemplu, chiar și atunci când a mers familia alături de mine la concerte de Revelion peste hotare, când sunt 300-400 de persoane. Și, hai să spunem, jumătate din acea lume, cel puțin jumătate, vor să facă o poză. Să avem o poză da. Pe amintiri și plus la asta mai cânt, apoi mai vorbesc ceva, îi felicit, apoi iar fac poze. Am reușit să mănânc, cred că 15 minute și cam tot atât timp să fiu alături de familie. Uh-huh. În rest, am făcut poze și nu o să uit niciodată, că acum ne-ai amintit, nu o să uit niciodată o fată care a început să plângă atunci când i-am spus că eu trebuie să fiu un pic... Facem poze peste jumătate de oră, după următoarea rundă. Și a început să plângă și m-am simțit vinovat, de parcă am stricat Revelionul. Dar, de fapt, este... Și ai salvat-o până la urmă? Eu am fost dispus. Ei șters lacrimile. Da, cu o fană. Tine te iubesc cu oamenii, Adriana, ca pe noi. Noi n-avem așa. Și, într-un final... Plângi numai dacă dau un trăsul. Într-un final, mă străduiesc de sărbători. Ori să fiu acasă, ori, pe exemplu, chiar în acest an, văd, cel puțin, Revelion, ora 12, până la 12 și ora 12 să fiu alături de ei și apoi să fiu la eveniment. Am primit o ofertă foarte bună de la Paris, de la unul din prietenii noștri comuni, Sergiu, pentru Revelion. Același telefon l-am avut și eu. Celui căruia i-am spus, mai întâi am spus da și peste 10 minute am analizat și am zis scuze, nu! Nu pot să vin de Revelion pentru că asta ar însemna să nu fiu deloc alături de familie și cu riscul că s-a supărat un pic, am zis că nu vin la Revelion. Spune-i că... să mă invite pe mine! Diana Rotaru e disponibilă! O să fie oameni acolo. Spune-i că... Când cine o să cânti? Sergiu, dacă te uiți la emisiunea asta, uite, Adrian este ocupat, eu sunt liberă. Nu, Sergiu, știi că nu o să mă înțeleagă perfect. Atunci când o să se facă căsătorii el și o să aibă el exact, familia da, lui da. Și copiii lui. Și atunci apar alte da. Priorități. Poate, într-adevăr, îi spune lui Sergiu să o cheme pe Diana la Paris. Dar oricum nu mă duc dar singură, trebuie, mă duc cu soțul, dragă. Trebuie o zi specială, nu de Revelion. Ce zi? Halloween, da. A fost. Da. Ne-a dus inimioare. Câte inimioare fiecare? Ia uitați-vă ce bine arată. Uite, șase la fel trebuie mâncate călduță. Deci, până acum te-ai ales cu note bune. Păi inimioară pentru de ziua anișoară. Da. Pentru anișoară. Mai multe, uite, toate inimile noastre sunt pentru tine, scumpa noastră. Mulțumesc. Că ești așa drăguță și ai venit la noi de ziua ta, totuși. E ceva. Nu e un secret pentru nimeni că emisiunea asta a fost înregistrată o lună în urmă. Da? Azi nu e ziua mea? Nu e ziua ta azi, dar la televizor e. Cum e ziua ta? La televizor e. Hai să vă spunem un secret. Vai! Cu toții facem parte din povestea lui Anatol, da. Interesant. Dar voi cum credeți?
un ice wine, un desert. Acum? Da. Eu vreau să ne îndulcim complet. Păi ne trebuie pahare. Da, știi? Da, avem și pahare. Uite că aceste mici sunt special pentru ele. Pentru poți să spun? A, da? Expertul? Eu ca și expert și degustator profesionist în desert. În dulciuri? Aici, opa! Aici te las. Aici te las. Eu îți dau pentru acest desert. Spune cum este. 10. Ei, da. Bravo! Și știi de ce încă este foarte bun? Pentru că l-ai dat la timp și ai spus la timp acum mâncați. Pentru că el, corect. Da, el dacă mai lăși 2 minute, l-ai pierdut complet. Oh! Peste 2 minute va fi vreau total. Vreau să spun că undeva caramela nu s-a indus în ciocolata propusă. Caramel, eu de asta și spuneam. Caramela, care o vedeam aici, în această nuie. Capodoperă. Da, vedeam caramela. Tu de când vorbești cu așa cuvinte? Da, explicați-vă, ce fel de regim ține Anatol? Tu știi că omul ăsta mi-a pus nota 6 când am fost? Da. Trebuie cumva să mă răzbun. O, 8.5. Dă-i pași să răzbun. 8.5. Pe cât ne-ați răzbun, noi să mâncăm. Dacă era în formă de cier sau dreptul. Așa inimii arăt. Și dacă era în formă de coronița mea, nu, îți place? Nu mâncam. Nu mâncai? Arăți foarte bine, Diana. Mulțumesc. Nu mă liniștește, da. Mulțumesc. Pentru asta chiar vreau dă-i să... Dă-i notă lui Chicu și terminăm. Nici nu vreau să gust din această inimă pentru că știu că este delicioasă. Ai 2 de 10 pentru rață și pentru desert. Wow. Tu știi că noi te iubim. Hai. Cât de mult contează notele astea pentru Chicu noi. Da. Tocmai mai roșii de rușine. Mai deschide un restaurant. Da, 2. Dar 2 de 10, 2 restaurant, 3. Unul mie și unul la Nișoare. Wow. Da. Mersi mult că ați venit, aveți posibilitatea să spuneți la lume ce vreți de sărbători. Spune Adrian. Wow, ce bun e asta. Muscat de otoner și traminer. Foarte bun. La care cameră vorbesc ca să știu că e... Poți să te uiți la mine? Direct la operatorul în casa care, oamenilor. Care așa are o față mai liniștită. Aici, da? Ceilalți. Aici? Da, da. Ceilalți dorm. Ceilalți dorm. Eu vreau să... Te rog. Spune. Vreau să le doresc oamenilor sărbători fericite și dulci. Să fim și noi un pic mai dulci, cu, mai ales cu cei ai casei. Și dacă ne mai rămâne bunătate și acel dulce din noi și pentru alți oameni, atunci să-l dorim și mai ales de sărbători. Scuze. Și mai ales de sărbători. Anișoara, odată cu tusa poți felicita. Da. Ce să vă zic eu? Pot să vă zic tuturor sărbători fericite, să fiți alături de cei dragi, să fiți mai buni, să fim mai buni în anul care vine, oricât de banal ar suna. Lăsați mai jos toate alea. Ce? Mi-a venit și mie rând? La mulți ani pentru toată lumea. De anul nou, de un an nou, trebuie să fiți mai buni. Tocmai de asta Chicul, într-adevăr, e 8. Mai sus nu. Mai bun nu poți fi de atât, nu? Nu, Anatol, eu am spus așa. Eu, tot ce mi-e rău a fost în anul precedent, să rămâie în acolo și să mergem spre 9, măcar nu spre 10. Măcar spre 9. Hai să facem un pas mic. Din păcate, cum termine anul, sper să nu-l începe așa, pentru că Diana și-a rămas bun. Sper să spui cuvinte normale. Prințesita voastră. Ce spuneam? A tuturor inimilor bune, drăgostoase, binevoitoare, așa cum sunt inimile colegilor mei. Eu cu jvim. Petru Chicu și Anatol. Mai stai că vine anul nou. Ne vedem la anul nou. Mai stai că vine anul nou. Fără Diana, asta e dorința care ați mi-a pus. Da, dar nu o să se împlinească niciodată. Pentru că ai spus-o. Pentru că ai spus-o. Vă dorim sărbători fericite, un sfârșit de an prosper, să începem anul care vine cu gânduri bune, cu gânduri senine, cu dorințe pe care să le scrim în cazul în care sunt foarte multe că se uită și să fie viața noastră plină de energie și gustoasă, așa cum sunt toate emisiunile noastre aici la Pro TV. Gusturile se discută. La mulți ani! Crăciun fericit. Ura! Și Ura! Să avem un nou an minunat! Ura! Și luminoși! Și pentru că Adrian Ursu a venit cu orchestra și vrea să ne încânte pe final cu o melodie superbă, hai să-l ascultăm, să dansăm, să bem, să mâncăm și să ne simțim bine la maxim. Avem suficiente motive de bucurie. Da, motive de bucurie sunt mereu!
Sărbătoare frumos răsună, muzica s-aude-n vale. Vioara atinge o strună, frumos răsună, totul mui cu voie bună. Dacă ar face fiecare ce știe bine și n-ar judeca pe nimeni, lumea asta ar fi mai bună, mai sună, mai uniți am fi împreună. Vă urăm de sănătate, e sărbătoare, dragoste la fiecare. Lăsați grijile deoparte, e sărbătoare, bucurii la mic și mare. Vara e și-ntindă, vara cu fața la soare, zi lăutare, toamna n-are asemănare. Iarna mai zi o colindă, florile d-ave, primăvara e și-ntindă, vara cu fața la soare, zi lăutare, n-are asemănare. Vă urăm de sănătate, e sărbătoare, dragoste la fiecare. Lăsați grijile deoparte, e sărbătoare, bucurii la mic și mare. Și mai